După lupte seculare care au durat decenii, vorba lui Caragiale, Carpe Diem renaște. Nu știu câți ani au trecut, m-am tot săturat să zic revin și să se adune anii și eu să nu fi făcut asta. Cred că sunt 8 ani, poate chiar 9, n-are importanță acum. Am amânat prea mult, o simt și eu pe propriile mele puteri. Dar am zis dacă o să revin, o să revin cu un Carpe Diem care să aducă, sau cel puțin să încerce să unească 3 puncte pentru a forma un triunghi perfect. Că tot am făcut noi la școală multă geometrie. Să unească locul, povestea locului și omul care să spună povestea locului. Da, această primă emisiune este despre un loc care pentru noi, eu și colegul de lângă mine, e un fel de acasă. Este un munte pe care vom mărșăli noi astăzi și mâine. Nu vă zic mai multe acum. Vreau să vă spun despre omul cu care m-am decis să vin azi la plimbare și să reîncep Carpe Diem. Este vorba de Cristi, pe care îl știu din 1985. Ne-am întâlnit firav fiind, aveam 30 kg, cred că, 40 amândoi. Da? Fiind bun la geografie, și eu și el, un profesor pe numele lui Petru Cușceac, sau Petre Cușceac, ne-a zis: nu vreți să veniți pe munte cu noi? La tine așa a fost? Și ai tăi te-au lăsat, nu? Fără să bănuiască ce. Totul a plecat de la o fotografie pe care am văzut-o cu dumnealui și grupul Diantus 5. Așa. Mi s-a părut interesant, era într-un decor de defileu deasupra unei cascade și o coardă care pleca undeva să lăsa în jos. Eu fiind în clasa 5-a. Și unde ai văzut fotografia? Asta de 11 ani, poza era chiar pe holul școlii numărul 10 și eram undeva, cred că eram de serviciu. De serviciu. Atunci Da. să reflectez. Aveai cravata de pionier? Nu, nu-mi plăcea. Nu-ți plăcea? Da, nu știam că așa ai început tu. Prieten Cristi, am stat în același cartier mulți ani, ne-am intersectat așa de câteva ori pe munte, dar în acești 41 de ani n-am ieșit împreună niciodată. Sau am fost la un an după Bulgaria împreună? Nu. Deci după 41 de ani, un concitadin, pasionat de munte, de geografie, nu întâmplător, și prof de geografie, și chiar pe cercetare e băiat serios, așa, are un doctorat pentru care Bolojan are o stimă deosebită în ultima perioadă, cu ghilimelele de rigoare. Ei, acest amic de pasiune, așa a început Cristi să meargă pe munți, de la o fotografie. Eu am început altfel, Cristi, de la o bună geografie fiind, îmi plăcea mult, pentru că dacă îți face profesor, îți face și materia. Și m-am dus la Olimpiadă la faza județeană, că am trecut la de-aia de școală, am fost destul de pe ele, cum se spune. Și m-a remarcat și mi-a zis, la salor mei, nu lăsați pe munte să meargă cu expediția aceasta,
Unde? În Bulgaria. Și s-a întâmplat în 1985. Da. În Piatra Craiului, în cazul meu. Prima dată. În Bulgaria a fost prima dată. Nu, N-ai fost? am început cu un an înainte. Tu ești mai Da, veteran. Am înțeles. Deci tu ai 1-0. Foarte bine, nu știam nici asta. Da, prieteni, unde suntem? Într-o pădure superbă de foioase, pe un drum care te îmbie să ieși din casă. Începe să se desprimăvăreze și lucrurile astea nu fac decât să ne bucure. Avem o tură lungă, vreo 5 ore, o fostă cabană în fața noastră și peisaje cât vezi cu ochii, sperăm, de pe ținta noastră de astăzi, unde o să punem și cortul. Așadar, revin cu lucruri pe care le-am copt de mult, o noapte la altitudine, cu un prieten vechi care știe și când să tacă, iată, nu ca mine, vorbăreț. Ok, hai să spun unde suntem. Masivul Leauta, unul dintre cele mai, să zicem, neaglomerate masive, pentru că nu are nimic, absolut nimic. O fostă cabană pe care o să o vedem noi imediat ce urcăm și bucata asta de drum. Și am ajuns la fosta cabană Leauta, construită prin anii 70 cu herupismul celor de la combinatul de oțeluri speciale din Târgoviște. Această cabană a fost de multe ori loc de distracție și de petrecerea unui timp de calitate pentru mine și generația mea. Hei. Între timp, Popescu merge mai greu, cabanele s-au prăbușit și am plasat-o frumos așa pe partea sudică a muntelui Românescu. Cabana Leauta arată așa cum o vedeți. Partea bună este că acum nu mult timp a fost refăcut acoperișul și are o șiță, ceea ce este 10 ca notă. Partea mai puțin bună este că turismul aici este o amintire pentru mulți. Da? De câte știu, este o cameră care poate fi folosită ca și adăpost, un fel de refugiu. Da? Mă uit așa și mă gândesc la nopțile de iarnă și nu mai petrecute aici. Unde s-au dus anii ăștia? Hai că încep să devin nostalgic, ceea ce ne este indicat. Așadar, prieteni, suntem în plină primăvară și asta se simte și din stratul de zăpadă care se moaie, iar cu siguranță ne va îngreuna drumul care de aici urcă încă vreo 800 de metri diferență de nivel. Cabana asta, dacă mi-amintesc, e pe 1300 de altitudine și mergem pe creasta principală a masivului Leauta într-o urcare domoală, pentru că munții ăștia au această caracteristică să nu te rupă, până pe vârful Leauta, unde ne-am propus eu și Cristi să poposim și să ne bucurăm de liniște și de munți. Hai să vedem cum arată înăuntru, dacă mai găsesc posibilitatea de a intra. Da, asta nu, care la căt, dar mi se pare că e prin spate o cameră care poate fi folosită ca refugiu. Ia să dau o tură prin spate. Ia. Da? Păi? Aici erau magazii de lemne.
odinioară erau doi cabanieri din zonă, Gilă și Sidorel. Ian Ghilă, ne spuneam eu, lui Gilă. Cristi are rachete de zăpadă și ele mai câștigate în sensul că își conservă energia mai bine. Da. Nu am luat așa ceva, de aceea mă afund mai mult în zăpadă, deci merg mai greu. De la fosta cabană Leauta, un urcuș domol de 20 de minute te scoate la o stână, cea mai mare stână din partea asta de Leaută, cunoscută ca fiind stâna de piatră, pentru că da, așa cum vedeți, are și piatră în compoziția zidurilor, sau stâna din Românescu. Traseul pe care mergem astăzi este un traseu turistic marcat cu bandă albastră, specific muchiei pe care am abordat-o, și ne scoate exact până în vârf, dar până acolo cred că mai avem 3-4 ore în funcție de statul de zăpadă. Dacă aș fi să dau un sfat cuiva care n-a mai fost niciodată în Leauta, să-și aleagă luna mai-iunie sau octombrie. De ce mai-iunie? Pentru că este un munte plin cu vegetație, deci vor fi foarte multe flori, iar la ieșire acolo, la contactul cu bucegii, se află din plin rododendron. Zona vârfului Duda, Bucșa. Se știe, cei care sunt fani rețele de socializare, majoritatea se duc acolo în partea aia, Tătaru, care face granița cu Leauta. Și octombrie, pentru că da, este o lună stabilă și se vede până hăt departe. Pentru că da, Leauta, vârful are această calitate, dacă pot să spun asta, dacă vremea îți permite, să-ți arate până hăt departe toată zona aceasta de meridionali. Pentru cei care dau bacul la geografie, am să fac de pe vârf un scurt tur de orizont, astfel încât să vă intre bine în cap care sunt unitățile geografice din zonă. Așadar, dacă vreți să veniți mai-iunie, recomandarea mea, respectiv octombrie. Și mai este încă un argument. Nu sunt ciobanii, urcați. Fiind un munte cu infrastructură slabă, nici un adăpost, nici o cabană, câteva trasee marcate, dacă sunt 5-6 trasee în acest masiv, și nefiind lângă o zonă urbană, cea mai apropiată zonă ar fi Fieniul, în Dâmbovița, și zona Câmpul Lung Muscel, în Argeș. Veniți atunci, în perioada aceea, nu o să fie foarte mulți turiști și nici ciobani. Da. Mi-era dor de o plimbare la pas domol, cu rucsac baritai, cu de toate în el. Mi-era dor și de carpe diem. Da, ieșim din zona asta de conifere și avem primul vârf în față, vârful Românescu. Nu e foarte înalt, cred că are undeva peste 1700, și de acolo până sub vârful Leauta, creasta merge cam așa, 1700-1800. După care, dintr-o curmătură, dintr-o șa,
Tâncava pe numele ei. Avem urcarea ultimă și serioasă de vreo 300 de metri până pe vârf. Vom vedea care este statul de zăpadă pe drum, pentru că este un drum care merge curbă de nivel. Se poate observa marginea lui. Și dacă cumva bate vântul, ceea ce nu e cazul astăzi, și zăpada este ok, poți merge pe acel drum care te scoate tocmai în următoarea Tâncava, chiar dacă face câteva mici bucle. Sau vom merge pe creastă, înclin pentru varianta a doua, pentru că se vede până departe și pentru că de-aia am și ieșit, nu? Să fim sus de tot. Sus de tot. Cristi, după 41 de ani, împreună cu el pe munte. Doamne, cât de bătrân sunt. Primul vârf din seria de 4 Românescu. Am ales varianta de creastă până la urmă. Zăpada este ok, nu este mare. Mă așteptam să fie totuși mai mult de notat, dar mai avem până la vârf, așa că să nu cobesc. Se vede deja către masivele învecinate. Imediat ce ajungem pe vârf, unde se află Cristi, o să vedeți în partea stânga mea, sau vest cardinal, masivul Iezer Păpușa și o parte din culmile sudice ale Bucegilor. Cristi se vede și Leauta, uitați-l, piramida. Vârful se vede acolo, cel mai înalt. Pare aproape, dar e rudă cu Fata Morgana asta. Mai cu seamă că are o urcare zveltă și lungă. Se vede, da? În spatele meu Iezerul și Craiul. Sper să ajung în timp util pe vârf, să punem cortul pe lumină și să facem și ceva filmări de acolo, pentru că în bagajul ăsta din spate sunt chestii. Da. Dar important este să-mi conserv energia pentru urcușul final. Da, iată vârful, dar mai avem până la el. Porțiunea asta vălurită, către vârful Obădaru,
Am uitat să vă spun că suntem exact pe granița dintre Argeș în stânga și Dâmbovița în dreapta. Mai exact, undeva în stânga, acolo e zona Cetățeni, iar într-acolo unde este vârful Cioara și Râiosul, zona Dragoslavele. Pentru a ajunge pe vârful Leauta există vreo 4 variante. Asta pe care suntem noi, dinspre sud, una care vine dinspre zona Dragoslavele, dinspre vest, o cruce roșie care pleacă din Valea Brăteiului, dinspre est și dinspre nord, din zona Padina, dacă vreți, pentru că această creastă a Leautei se leagă cumva de zona Bucegilor în șaua Strungulița. O zonă de corniș aici în stânga și ultima coborâre înaintea ultimei și cele mai importante urcări. Vârful Leauta și cocoașele Răteiului, singurele înălțimi de peste 2000 de metri din masiv. În partea dreaptă, creasta sau coama lungă, pe aceea intenționăm noi să coborâm mâine, traseul nemarcat. Iar piramida vârfului se vede cel mai bine de aici, din șaua Tâncava, puțin în fața noastră, de unde se poate ajunge motorizat prin Valea Bădenilor în Valea Dâmboviței. Da. Tot sperăm să ajungem pe vârf înainte să apună soarele, pentru că avem intenția de a filma peisajul de acolo în acel moment al zilei. Da, să vedem ce ne rezervă urcarea asta. Cred că de la bază, de la culmătura Tâncavei, am numărat vreo 800 de pași până aici și vârful încă nu a apărut. Știu că are vreo 3 false vârfuri. Am tras tare ca să filmăm apusul către vest. Fain și liniște. Da, vârful este zăpada din ce în ce mai mare spre vârf și e clar că nu vom reuși să prindem de acolo apusul, măcar știm că o să prindem răsăritul, pentru că avem de gând să noptăm pe vârf sau chiar în spatele lui, astfel încât să ne bucurăm de răsărit și de o noapte petrecută la 2133. Minunat.
M-a stors vârful ăsta. Se vede că n-am mai ieșit de 2 luni și 8 zile la munte. 2 luni și 8 zile, cea mai lungă pauză în ultimii 25 de ani. Morala, nu faceți pauze lungi. Gata. Da. Avem și o lună aproape plină. Avem și un vârf plin. Avem niște bucești plini cu zăpadă. Cota maximă a masivului 2133. Iha! Da! Hai cu bună dimineața! Aseară am ajuns destul de târziu, așa cum v-am spus, șanse să prindem răsăritul, cel puțin eu, pe vârf, erau foarte mici, nici măcar pe alea nu le-am prins, așa că ne-am băgat repede la cort. A durat ceva întinderea cortului, pentru că trebuie găsită o platformă destul de dreaptă, dacă nu trebuie să o nivelezi. Am pus cortul și imediat ce soarele a apus, cortul a fost pus, pe noi somnul ne-a ademenit și duși am fost. Am făcut repede ceva de cald și, deși mi-am dorit așa să încerc să vă redau atmosfera din cort, să vedeți cum se stă într-un cort iarna, pentru cei care n-ați făcut, bineînțeles, treaba asta, a fost destul de greu, destul de strâmt locul și am fost leneș, ce să mai. Ei, suntem într-o zi de duminică, este ora 7:22, este 1 martie, ca să înțelegeți și data calendaristică. Mărțișorul meu pentru Doamne Domnișoare este acesta. Și, așa cum am spus de ieri, o să fac un mic tur de orizont de pe vârful Leauta. Marele nostru noroc, și aseară și acum, și în ziua de astăzi, de-a lungul ei, este că nu bate vântul. Ori Leauta se știe că este un munte care e cam darnic cu vânturile, fiind cumva poziționat, precum vedeți și dumneavoastră, așa, între un culoar, Rupăr-Branul, și nu departe Valea Dâmboviței și nici Valea Ialomiței și Valea Prahovei. E clar că este o zonă vântoasă, ca să nu mai spun că proful de geografie mi-a spus că munții aceștia au și un microclimat. Ori vârful Leauta, fiind cel mai înalt din masiv,
cu excepția răteiurilor care au 2000 și puțin peste, toate celelalte au sub 2000 de metri, își creează un microclimat. Pentru cei care dau bacul la geografie, nu mai vă întreabă nimeni ca pe vremuri toate amănuntele, totul s-a simplificat în toate domeniile, așa că trebuie să rețineți că acest masiv face parte din grupa Bucegi. Da? El se leagă de Bucegi, dacă ne uităm cu atenție, creasta aceasta a Leautei merge pe direcția sud-nord până acolo, în vârful acela, și în zona curmăturii Fiarelor face brusc dreapta pe direcția vest-est și se unește cu Bucegiul în șaua Strungulița. Bucegiul, că v-am spus despre el, este masivul învecinat și care are în această dimineață oferte de nedescris pentru privitori. De la vârful Coștila, care se vede foarte clar, până la zona Babele și, bineînțeles, cea mai înaltă zonă a vârfului Omu. Zona 2000, unde acum, cu siguranță, schiorii abia așteaptă să pornească instalațiile, pentru că este o iarnă așa cum trebuie să fie. Și în spatele meu se află o mogâldeață mică, este Măgura Codlei. Această Măgura Codlei este un deal mai înalt, nu știu dacă este munte, să întrebăm pe proful de geografie, care se evidențiază în depresiunea aceasta a Transilvaniei prin faptul că este vizibilă de departe. Aici, lângă mine, Prințesa, Piatra Craiului. Da? Creasta ei se vede foarte clar pe direcția nord-sud, zveltă, abruptă. Abruptul Pietrei Craiului se vede mult mai bine dinspre partea vestică, dar se poate ghici și de aici că este o creastă serioasă. Iarna trebuie să ai echipament, experiență și să fii atent și la vreme. Masivul Iezer Păpușa și îndepărtarea lui, culmile Făgărășene și dacă ochiul meu nu e atât de urduros precum consider, cred că se vede, prieteni, Viștea Moldoveanu. Și în depărtare, Carpații Meridionali se văd și de aici, cu zona Parângului, zona Buila Vânturarița, Cozia, Lotrului. Sunt mulți munți care se văd de pe vârf. N-am să intru în detalii care, ce și cum este, cel mai bine să veniți aici și sunt atâtea aplicații sau hărți și puteți vedea și dumneavoastră ceea ce văd și eu. De acolo am urcat noi dinspre sud, pe creasta principală a Leautei. Pare așa o rângătură de băz, dar ne-am chinuit ieri, cam vreo 6 ore și ceva și cu vreo 1500 diferențe de nivel. Pentru că am plecat din Târgoviște, un prieten a dus până la ieșire din Runcu, vreo 8-9 km până la mănăstirea cunoscută ca fiind la Ziduri și de acolo pe jos până la fosta cabană Leauta. Ați văzut imagini și în urcare, așa cum am putut și eu, după o lungă pauză de neieșit la munte, să fie rușine, și am ajuns pe vârf și de unde să te răsplătiți cu aceste imagini superbe. O să mai stăm aici, bem o cafea, un ceai, ne bucurăm de soarele acesta și continuăm astăzi un traseu nemarcat, să ieșim din zona înaltă a vârfului, a masivului Leauta, să ieșim pe o creastă care se numește Creasta Lungă și e chiar lungă. Avem o zi lungă astăzi, este o zi însă pe care merităm să o lungim și noi, pentru că iată ce vreme avem în acest început de primăvară, mai mult decât promițător.
părăsit locul de somn, vârful Leauta. Continuăm așa pe un platou pe la 2000-2000 și ceva altitudine. S-a încălzit iarăși, ceea ce ne bucură, dar ne și îngrijorează pentru că siguranță în pădure statul de zăpadă se va muia și vom înainta mai greu. Vârful Rătăiului în față, Bucegii și o parte din Piatra Craiului, Leauta și pe unde am urcat ieri, pe traseul de creastă. Am spus că în Leauta sunt relativ puține trasee marcate. Banda albastră pe care am urcat ieri, respectiv triunghiul roșu, crucea roșie, pardon, pe care ne aflăm acum și care coboară la Cabana Brătei. Cabana Brătei e situată pe valea cu același nume și face posibilă abordarea Leautei dinspre partea vecină cu Bucegii. Noi o să alegem să ieșim din marcaj și să mergem pe creasta lungă sau coama lungă, ambele denumiri sunt valabile, pe o muchie care la final se împădurește și să coborăm de acolo pe Valea Răteiului. Da? Deci avem Brătei și avem și Rătei. Ce vreme de tot să dai mărtișoare vizuale. Asta a fost Leauta, 2 zile faine cu Cristi după 41 de ani pe munte. La finalul acestei emisiuni o poză și o să ne vedeți pe noi doi cum arătam acum 41 de ani, dar și omul care a fost vinovat de schimbările majore din viețile noastre. Domn profesor Petre Cușceac. Și pentru că nu sunt atât de inspirat, o să recurg la o copiuță. Între timp am fost cadorisit de destin și cu o pereche de ochelari, așa că iată revista România Pitorească, mai 1989. Iubesc drumeția montană,
Însă această scrisoare nu vrea să sublinieze acțiunile mele ca turist, ci vreau să-mi exprim recunoștința față de cel care m-a călăuzit pe potecile de munte. Primii pași în neasemuita împărăție a munților l-am făcut la îndemnul dânsului în vara anului 1985, când am participat la o mini-expediție în Republica Populară Bulgară, în masivul Rila. Acest om, profesor de geografie la Școala Generală numărul 10 din Târgoviște, de stânga mea de aici, pe lângă disciplina pe care o predă, iubește la fel de mult muntele și basketul. Am avut și eu norocul să-l am drept călăuză. Încetul cu încetul m-a inițiat în tainele drumeției și m-a ajutat să descoper muntele. Iar acum mă simt îmbogățit cu o mare pasiune. Aș fi foarte bucuros dacă în paginile revistei voi găsi 2-3 rânduri despre acest admirabil montanier, Petre Husceac. Semnat Marius Popescu, elev. Pe data viitoare.